urmează Megidia. Aia e linia 804, Megidia Tulcea. Am filmare cu aia. Ăsta e podul rutier peste canalul Dunăre Marea Neagră. Și urmează stația. Megidia. Haideți să demarăm. Mergem paralel cu canalul Dunăre Marea Neagră. Aia e linia care mergea peste pod și trecea sub canalul Dunăre Marea Neagră și merea la Negru Vodă. Linie care e folosit numai pentru marfă, din câte știu. Salutare tuturor și bine ați venit la un nou videoclip. Suntem aici pe trenul de Interregional 1941, satul Mare, Baia Mare, Mangalia. După Megidia aici, facem un video despre traseul Megidia Constanța, că asta lipsește. Și eu zic să dăm drumul. Acolo a trecut, adică acolo trece linia aia. Cândva era și trafic de călători, acum numai marfă. Ultima dată era Malaxe pe el, atâta tot. 77 dacă știu bine. Acolo e triajul. Care intră în... nu mai știu ce fabrică e aia de betoane, ceva de genul. Un joc cum asta e canalul Dunăre Marea Neagră, mergem în paralel, frumos, cu viteză. Da, Basarabi. Stația, tocmai am trecut. No, asta, linia aia a rămas așa, cu traversele și cu pietrele sparte, atât. Trasamentul. Ia e și aici. Aiurea. Ceva triaj sau post-triaj, nu știu. Vagoane părăsite. Aha, asta e Palace. Nu știu unde a fost linia aia dată care intra spre Năvodar. Noi oricum ne îndreptăm spre stația Constanța. Aia nu știu ce cu linia asta, că arate dincolo de acolo. Oare alea unde se duc? Aș fi curios. Oricum, dacă v-a plăcut acest video și vă place să descoperiți țara din punct de vedere feroviar, vă rog să vă abonați, dați un like, dislike, oricare, ca să știu dacă fac un videoclip bun sau rău. Mersi. Ora.
ne bagă pe alte linii, are și legătură la Constanța prin triunghi de regresie, dar văd că nu, așa e rezolvarea. Nu știu dacă tot timpul așa au fost sau nu, dar interesant. Înseamnă că atunci acum intră cu fața încolo și noi o să mergem înapoi cu spatele. Și aici bălării peste bălării peste bălării. Dar oricum noi o să o luăm încolo, pentru că normal meream în față și am intrat cumva așa, o să intrăm în stație. Mai era o linie care merea așa, dar nu știu de ce nu se folosește aia. Ziceți în comentarii dacă știți ceva. Sau atunci stăm la roșu aici. Da, și cât stăm aici, mai să menționăm, pentru că asta e magistrala 800, în continuare, Medgidia Constanța, și 35 de km. Normal făceam în, cred că 20 de minute sau ceva, dar acum, sau 25, mă rog. Dar acum stăm aici, nu știu de ce, cred că am ajuns timpuriu sau ceva. Să mă uit eu. Da, trebuia să ajungem la 6:29 și acum e 6:21, 6:22. Oricum stăm aici de vreo 2-3 minute deja. Oricum, mai bine să fim timpurii decât să avem întârziere. Nu prea mult întârzieri pe drum, numai așa, 2, 3, 5 minute, una, no. Foarte, foarte puțin, ceea ce e bine. Dacă știu bine, în unele locuri am avut și să ajungem timpuriu. De exemplu, uite aici chiar am ajuns timpuriu, vreo cel puțin 10 minute, dacă nu mai mult, mai repede. Da, acum mi-am dat seama că sunt în primul vagon aici, în vagonul 13, la asta care e de la Târgu Mureș, ceea ce e bine. Și pornim acum. Când ne întoarcem, noi o să fim primii. De fapt, acum suntem ultimii și să fim primii, ceea ce e super fain. Haideți să continuăm. Văd că acolo ceva poste rezervoare, mă rog, intrate în pagină. Da, acum intrăm pe triunghiul de regresie și intrăm pe stația Constanța, în direcția aia. Aici e cealaltă linie care o să intre dincolo, cred că da. Cred că la sezonierele astea, de-aia se bagă trenul pe direcția asta, ca să poată să manevreze mai ușor cu locomotiva, deci spatele să devină în față. Soluție chiar bună. Da, acolo mere triunghiul de regresie, se întoarcă spre Mangalia și mai este alta care mere tot așa. Și noi intrăm frumos pe stația Constanța, cum am mai zis. Cred că s-a schimbat locomotiva noastră care am primit-o de la Cluj la Deșcălători, acolo unde am prins data trecută. Ăsta OP de la Brașov. No, și încolo e Mangalia, practic liniile alea, Agigea, Mangalia, încolo. Trecere la nivel, tot așa, că ne bagă pe altă linie. Poate generăm un pic de întârziere, dar depinde cât de mult ține rebrușarea locomotivei. Adică să ducă celălalt. Cred că o să fie pregătit. Avem oricum ceva vagoane bune. Văd că mai avem timp de un pic de viteză pe aici. Acolo o să fie locomotiva noastră, aia. E pregătit.
No, hai că sunt pe partea bună. Aici e stația. Foarte bine. No, am ajuns. Constanța. Ceva locomotive bune aici. A, nu, tot spatele o să fim. Cred că da. Păi da, dacă meream invers, pe direcția cealaltă, unde am povestit, atunci aveam loc, dar nu, eram invers, eram cu fața mai departe. Dar nu, asta e, să mă duc eu în față.